Băi, deci, cică, mai joacă și tu, Alex, un joc horror. Baldi's Basics Classic. Când am văzut cum arată jocul ăsta în capsulă de ecran de Play Store, am zis, Dumnezeule, ce mizerie asta, deci că e făcut în Paint. De către un om care n-a folosit niciodată Paint. Dar cică, e horror și educațional. Și mai e și Mocha. Și ocupă și vreo 50 de mega. Așa că hai să-l încercăm. Avem story mode, avem și endless mode și mai avem un alt mode care se numește ieși din joc acum și șterge-l. Nu-l jucăm pe ăsta azi. Să jucăm story mode. Mi-a recomandat o fată jocul ăsta. Mi-a zis, joacă-l că e Dumnezeu, e a doua venire a lui Hristos. Sau plecare. Ok, suntem într-o școală. Vrea să fie Slenderina randat prost. Ok. Nu știu ce așa horror la jocul ăsta. În primul rând, culorile astea vii nu mi inspiră groază. Se presupune că la vine după mine. Ce se aude? Poți să ieși din școala asta? Ai o svastică sau sunt niște picioare? Poți să trec prin tine? I have so many questions. Oh, am intrat într-o clasă. V-ați făcut temele copii? De ce plutesc caietele pe masă? Uite, caietul ăsta măcar nu era randat complet. A uitat un pixel la iurea. Bă, de ce porcărie asta de joc, frate? Așa, nu alerga, nu intra la profesori, fără bullying, fără drinking. Minunat. Uite, așa erau și regulile la mine la școală, doar că era invers. Era running, entering faculty, bullying, drinking, escaping detention și fourth wall breaks. Mamă, ce are și glume. Fourth wall breaks. The fourth wall e atunci când actorii dintr-un film încep să zică: Hei tu, ăla din public, am ceva să spun eu, actorul, eu sunt Brad Pitt și am un mesaj. Aia e fourth wall. Nu știu ce mă enervează mai rău la jocul ăsta, pixelii incompleți sau... De ce vine ăla spre mine? E să alergăm puțin. Dar n-am voie să alerg. No running. Ce vrei, mă, de la viața mea? Mamă, am și stamina meter. Bă, deci să mor de nu... Ce Dumnezeu facem aici? Nu știu cum am lăsat păcălii să joc porcăria asta de joc. E sinistru. Se văd pixelii pixelilor. Trebuie să adun caiete. Tașca s-a activat Siri. Shut up. Sau de maimuță în fundal, sau de... Hu, ha, hu, ha! Uite un caiet. Oh, cât fac 4 minus 6, 2? 3 minus 1, 2. 0 minus 1, minus 1. I hear every 2... Ce? Am greșit? Cum am greșit, mă? Bă! Am greșit. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Math, I got more math, more math. Sunetul ăsta e ăla de ghiare, unghii pe tablă. Profesora pune unghiile pe tablă. Unde e profesorul ăla, nenea ăla? Nu mai e. Opa, se vede ceva aici. De-aia, mă, de-aia. Lasă-mă în pace. Pot să intru și eu aici? Ok, deci jocul ăsta combină, vezi, doamne, groaza cu educația. Suntem mai deștepți după jocul ăsta. Bă, dar nu pot să cred că am greșit un răspuns. Sorry, was too lazy to add more subjects. Asta este developerul. Solve mathematics. 6 plus 1 fac 7. 8 plus 1 fac 9. Ai pe bune. Ai pe 26. Fuck your mama. Make a child, it's gonna be your brother. Half a retard. Ok, half a momo. Avem două caiete, putem un deschide ușile. Oh, shit. Am crezut că e Zuckerberg. Dumnezeule, te halucina în jocul ăsta. Dezvoltatorul ăsta a fost abuzat rău de tot la școală.
Cred că am pierdut. Ce Dumnezeu e asta? All these basics in education and learning. Wear headphones for the worst, best experience. Endless mode. Hai să jucăm story mode. Stai, măcar acum știu ce am de făcut. Intrăm, hai să vedem care mai sunt întrebările de data asta. Ar fi fost drăguț să mă întrebești ceva de cultură generală. 6. 1. Cum mă? Stai, era 2 minus 3 sau 3 minus 2? Fuck! Era 2 minus 3 sau 3 minus 2? N-am fost atent. N-am fost atent. Poate data viitoare. Poate dacă fug, nu mă mai bagă la în detention. 6. 6. 6. Bă, dar du-te mă și împușcă-te. Deci, jocul ăsta este o bătaie de joc la adresa jocurilor horror. Acum abonez că o să alergăm. Putem să ieșim și noi de aici? What to do? Așa, vine spre mine. Are linia aia, vrea să-mi dea cu linia la palmă. Mai vine? Shit, vine, vine, vine. Este, mă. Am ajuns într-o nouă zonă. Începe să fie exciting. Intră în clasă. Vai, ce m-am speriat. Hai să luăm băutura asta. Ia băutura. Asta e foarte satanist jocul ăsta. Cred... Oh, shit. M-a prins. Credeți într-unul Dumnezeu Belzebut? Nu. Dan Ball. Cum stați cu demonii copiii? Lasă-mă în pace. Bă, deci este produsul unei minți bolnave. 8. 14. 5. Wow, you exist! În sfârșit n-am mai greșit. Nu pot să cred că am greșit și că-s vulpița. Am IQ-ul vulpiței. Am aflat și cine e vulpița după ce tot a fost la toate știrile. Mă rog, de fapt n-am aflat cine e, că nu înțeleg încă ce caută la televizor. Deci cum ar fi să nimerez răspunsul ăsta? Hai să zicem... 12. I hear every door you open. Oh, Doamne Dumnezeule mare. Oare merge deschisă ușa aia de la intrare? Nu asta. Ce-i chestia asta care plutește în aer? O monedă. Hai să ne băgăm aici. Fuck. Nu. Lasă-mă în pace cu părul. Mă traumatizează jocul ăsta. Ce trebuie să fac ca să scap de aici? Poți să ies pe ușa? Nu. Fac, fac, o să apară nebunul. E la geam. Fugi, fugi. Ai, bă, eram cu spatele la tine. Am și o fidget spinner de ăsta albastru. Mi-a venit cadou la un moment dat. Jocul ăsta își bate joc de creierul meu. De ce ar vrea cineva să joace jocul ăsta? Ever. Hai să vedem ce cu meniul ăla. Menu. How to play. See some more to. Merch store. Nu știu ce e mai grav, faptul că există un merch store sau că jocul ăsta are peste 1 milion de download-uri. Dumnezeule mare. Endless mode. Cât mai multe caiete. Păi la fel. Să vedem ce întrebări ne-a mai pregătit acest Virgil Ianțu după Chernobyl. 1 plus 8 nu fac 9, mă. Marș, mă. Au luat, asta e grea. Poate nu înțeleg, mă. 1 plus 8 nu fac 9. Poate era minus, dar n-am văzut bine. Problema mea nu e cu creierul, e cu ochii.
Bă, deci cum să te joci, mă, mizeria asta, mă? Bă, ce... Trebuie să-i scot ochii persoanei care mi l-a recomandat. 3 cu 4, 7. 5 cu 1, 6. Zzz, 2. Oh, I wanna end my life now. Îl aud cum vine. Fuck! Fuck, nu! Nu, nu! Nu mă bate! Nu pot să cred... Nu! Jesus Christ! Poate că ar fi o idee mai bună să-l duc în altă parte sau ceva. Nu mai pot cu jocul ăsta, nu mai pot, nu mai pot, nu mai pot, nu mai pot, nu mai pot. Da, eu dacă stau cu el în față, nu face nimic. Am și itemuri. A, trebuie să nu fie supărat. Acum, cred că dacă o caut pe internet, o să găsesc răspunsul la întrebarea imposibilă. Uite, am și o monedă. Ce Dumnezeu facem cu ea? Trebuie teoretic să o putem să o băgăm într-un vending machine. Dacă nici acum nu face nimic, de fapt știu că nu o să face nimic, o să fie iar o întrebare de aia. Wow! 1 plus 0. Atenție, întrebare capcană. Ia să greșim noi două? Nu, nu greșim două, suntem prea deștepți. Ce Dumnezeu scrie aici, frate? Ah. Am auzit un fluierat. Ia mă, satana. Shit. E bine că vine din partea aia. Hai să încercăm pe aici. A, nu mai am energie. Uite-mi cu un bănuț. Nu, vine Zuckerberg. Nu vine. A, am scăpat de Zuckerberg. A, nu, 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 nu vreau aici. Nu vreau, nu vreau, nu vreau. Cine e asta? Oh my god, ce-i aici? Un lacăt. O presimțire rea? Cine e asta? Nevoi speciale? Bă, de jocul ăsta e produs unei minți atât de bolnave. Ah, detention room, nu! M-am băgat singur în rahat. Am mai fost pe aici, oare? Shit! Fiți-ar vocea de râs. Aici trebuie să fac ceva papier mașe. Am o farfecă, bro, de apropiat de mine. Ah, uite încă... Vreau să răspund la întrebările astea. Ultima, ultima. Fuck. Fuck you, dai, dai, dai. Joc nemernic. Bă, ce joc nemernic. Nemernic. Nu mai pot. Nu, nu mai pot. Nu mai pot cu jocul ăsta. Hai să citim niște recenzii. Deci, în primul rând, sunt peste 1 milion de oameni care l-au descărcat. Sunteți nebuni cu căpuțul. Este pe locul întâi. Top Games. Voi sunteți cu căpuțul. I always love Baldi, Mr. Hot Flame. It is so cool and easy, but the last question is hard. To be honest, I never thought that Baldi's basic would ever be on mobile. Bă, dar sunteți nebuni! Ce să stea, mă, hainele cele noi are împăratul? Este joc de nota 0. Este groaznic. Vreun român pe aici? Silas Brubaker. Marhola. Michelle McKinney. Hurricane Dorian. Hăți Mariuse. Thanks for putting it on phones. I laughed, I cried. Bă, oricum ăștia strole, adică nu, nu pot să cred, adică... Dumnezeule. Five Nights at Freddy's, boy. Oh, poo. I can't play it, it spazzes out. Exact. Thick boy. Bă, da, scotăm noi review-urile alea proaste. Most recent. Yeah, alea sincere, frate. I am 11 and it is actually really scary and tense. Wow, you exist. Cea mai tare chestie asta. Wow, you exist. So fun. Da, trebuie să recunosc că e mișto că nu sunt reclame. Singurul lucru bun la jocul ăsta. Nu sunt reclame. I love Baldi.
Amina Osman. It teaches me a lot of math. Dacă s-ar preda matematică așa în școli, elevii noștri ar fi, ce să zic, Freddy Krueger. Da, nu mai pot, nu mai pot cu jocul ăsta. Mă doare creierul, îmi sângerează creierul. Fiecare neuron s-a spânzurat. A băut apă după, nu știu, după Chester Bennington. Nu se mai poate așa ceva. Nu se mai poate. Dacă aveți voi răbdare să jucați porcării de astea, bun, dar nu trebuie să joc și eu. Cam atât la first play, un moment de reculegere pentru creierul meu. Pa!